Hristos a înviat, Edi. Ce faci, Edi? Tu-s Dumnezeu, mă, te-ai sculat cu pe ochii prinși în Dumnezeu, mă, tu-s Dumnezeu, Dumnezeilor, mă, vorbești cu mine sau nu vorbești? Biserica, mă, ce faci, bulanjule? Tu-s biserica, mă, tu acum te-ai sculat din somnul, bulanjule. Mergi la fotbal sau nu? Mergi la fotbal? Mergi la fotbal sau nu? Gata, la ce oră mergem? La 2:20, gata, te aștept pe teren. Putu-ți Dumnezeu, mătii, dacă nu vii să vezi cum îți rup picioarele. Îți rup picioarele. Îți rup picioarele. Dacă nu vii, te fut în cur, fii atent aici. Fii atent. Ha.